Abonați, sunt eu, Alex Gaming Ro, pentru un video care nu va fi un video gaming, deoarece trebuie să fac o pauză de la YouTube, să mă concentrez pe studii, că se apropie aici în Franța, în 26 și 27 iunie, se apropie din ce în ce mai mult luna iunie, cum știți, și vara. Dar nu voi scăpa de un examen anul ăsta. Deci câtva timp nu veți mai vedea videoclipuri pe acest canal. Din motive școlare. O să întrerup videoclipurile momentan și le voi relua când după ce am dat toate examenele care trebuia date. O să le reiau foarte curând. Nu vă speriați dacă fac acest anunț. Dar videoclipurile se vor relua. Acum o să vă arăt dacă îmi găsesc calendarul. O să vă arăt când se vor relua videoclipurile pe acest canal. Deci astăzi, când înregistrez videoclipul, suntem pe miercuri 26 aprilie și aceste videoclipuri vor fi reluate în 18 mai. Deci până în 18 mai inclus, nu voi posta niciun videoclip din motiv școlar. Nu uitați să vă abonați, să continuați să vă abonați în perioada de postare, în perioada asta, unde nu o să postez niciun video. Și după ce trec toate examenele necesare și toate testurile care să am la școală, o să reiau videoclipurile și o să aveți noi videoclipuri pe canal. Asta a fost tot discursul meu. Sunt Alex Gaming Ro și ne revedem cu un nou video pe 18 mai. La revedere!